Cetatea Rupea sau Cetatea Cohalmului e unul dintre cele mai vechi vestigii arheologice de pe teritoriul României. Prima atestare documentară datează din anul 1324, când sașii răsculați împotriva regelui Carol Robert al Ungariei s-au refugiat în interiorul cetății Castrum Cuholm. Numele de Cuholom face referire la roca pe care a fost ridicată, mai exact bazaltul. Documentele din secolul al XV-lea menționează cetatea ca fiind un important centru comercial și meșteșugăresc cu 12 bresle. Cetatea a servit de-a lungul timpului ca fortificație, dar și refugiu pentru populația ce locuia dealurile și valea din împrejurimi, așezarea ei fiind strategică, la împinarea drumurilor ce făceau legătura între Transilvania, Moldova și țara românească prin pasurile sud-estice. Cetatea Rupea, ridicată pe dealul Cohalmului, domină de sus orașul. Ea a fost construită și extinsă în secolele al XIV-lea, al XVII-lea, ca cetate și refugiu pentru satele din împrejurimi. Curtinele formează 4 incinte, fiind întărite din loc în loc cu turnuri poligonale, circulația fiind controlată de mai multe porți interioare care compartimentează ansamblul fortificat. Incinta centrală îi prevăzută cu un reduit și cu o capelă. Cercetările arheologice au scos la iveală diverse obiecte, unelte din piatră, fragmente ceramice și urne funerare. Pe vremea dacilor, pe aceste locuri a fost ridicată Dava, cunoscută sub numele de Rami Dava, după diversele izvoare istorice. Această primă cetate antică îi evocată de astronomul, astrologul și cartograful Ptolemeu sub numele de Rami Dava, considerând-o ca una dintre cele mai importante cetăți ale Daciei meridionale. După ce a fost cucerită de romani, cetatea Rumi Dava devine castrul roman Rupes, adică stâncă sau piatră, numele roman fiind cel mai probabil legat de faptul că cetatea e construită pe un masiv de piatră. Numele roman o da și numele localității de astăzi, formată în jurul dealului, Rupea. Castrul roman Rupes făcea parte din centura de fortificații romane pentru apărarea zonei comerciale și a rutelor ce legau Valea Târnavelor, Valea Oltului, Râșnov și Hoghiz. Între anii 1432-1437, cetatea a fost atacată și jefuită de către turci, pentru că mai târziu, în anul 1643, să fie părăsită după ce un incendiu devastator o transformat-o în ruine. În 1716, zidurile cetății au folosit drept refugiu supraviețuitorilor epidemiei de ciumă, izbucnită în localitatea de lângă cetate. Cetatea a fost abandonată definitiv în anul 1790, în urma unei furtuni puternice care au distrus acoperișul. De atunci, cetatea e lăsată în paragină, deși localitatea Rupea a devenit în perioada interbelică un puternic centru cultural săsesc. În timpul regimului comunist, cetatea a rezistat la distrugerea ei completă de către autoritățile comuniste, care vroiau reciclarea bazaltului pentru amenajarea localității Rupea. Începând cu anul 2013, cetatea Rupea e restaurată în întregime. Prima incintă a sistemului de fortificare e cetatea de sus, care datează din perioada prefeudală și care cuprinde cele mai recente extinderi, printre care și turnul Slăninii, specific comunităților săsești. Intrarea în cetatea de sus se făcea printr-un culoar foarte îngust, care poartă numele Poarta de sub turnul Pulberăriei.
Se pot observa în interiorul incintei urmele de încăperi, ce au servit cândva drept locuințe pentru populația refugiată în cetate pe timpul asediilor. Cele mai cunoscute încăperi din cetatea de sus sunt camera judelui și camera preotului. Acestea însă sunt foarte greu identificabile astăzi. Sistemul de apărare al cetății are la bază zidurile acestei incinte, perfect îmbinate cu rocile naturale. Cetatea de sus are o suprafață de peste 1500 de metri pătrați. Cetatea de mijloc a fost construită în secolul al XV-lea. Aici se pot identifica turnul cu gratii, capela și un alt turn pentagonal unic în Europa, care e poarta de intrare în cetatea de mijloc. În această perioadă, cetatea a fost mărită prin adăugarea unei curți interioare, în care, în anul 1623, îi săpată fântâna cetății, adâncă de 59 de metri și nesecată până în prezent. Tot în cetatea de mijloc se pot observa turnul și poarta principală de jos, care datează din secolul al XVIII-lea. Din această perioadă datează și locuința paznicului cetății, din 1850, și magazia militară construită undeva la începutul secolului al XIX-lea. În planurile cetății sunt menționate și turnul Slăninii, specific cetăților săsești, turnul slujitorilor, magazia cu pulbere, turnul Ungrei, portița cercetașilor cu turnul cercetașilor, camera judelui regal, camera judelui scaunal, turnul scribilor, o gură de tragere, camera scaunală și camera de sus. Cetatea Rupea are forma unei spirale ascendente. Imediat ce o să intrați în interiorul zidurilor înalte de câțiva zeci de metri, o să vă cuprindă o atmosferă medievală, încărcată de istorie, și o să înțelegeți de ce această cetate atrage turiști din întreaga lume. Cetatea Rupea e mai mult decât o simplă construcție de piatră. Cetatea e o fereastră către trecutul îndepărtat al României și o mărturie a bogatei sale moșteniri culturale. Cu siguranță merită să o vizitați cel puțin o dată în călătorile voastre pe meleagurile Transilvaniei.